Diaspora moldoveană joacă un rol esențial în alegerile din Republica Moldova. Moldovenii din străinătate s-au prezentat la secțiile de votare cu speranțe la o Moldovă modernă și prosperă, aliniată la standardele europene. Mulți dintre aceștia au declarat că doresc să vadă un guvern angajat în progres și transparență, care să le permită să se întoarcă acasă. Cetățenii Republicii Moldova au votat pentru țara lor chiar și de departe, iar secțiile de votare au fost luate cu asalt încă de la primele ore ale dimineții. Cu ce gânduri ați venit în această dimineață la vot? Cu un viitor nou pentru Republica Moldova. Votul întotdeauna este important, este exprimarea mea la viziunea dezvoltării Republicii. Sper să fie mai bine. Am mari speranțe pentru Republica Moldova și sper să continue parcursul european. E decisiv votul. E decisiv, e extrem de decisiv, sigur că da. Străiesc mai bine decât acum, cu gânduri de integrare a Republicii Moldova în Uniunea Europeană. Cel mai ce pot să câștige e, în primul rând, libertate. Libertate, democrație, mai scapă de influența Rusiei, care este foarte violentă în tot ce face. Deci, am mai zis-o și în alte situații, Rusul negociază pistolul pe masă. Nu votăm o anumită persoană, dar votăm anumite valori. Votăm libertatea, votăm prosperitatea și votăm o viață mai bună. Aș vrea să învăț țara fiind parte a familiei europene. Aflați chiar și la mii de kilometri distanță de casă, moldovenii simt la unison emoțiile cu privire la viitorul țării lor. Dorința majorității se rezumă cu precădere la un lucru cert, aderarea Republicii Moldova la Uniunea Europeană. Noi am votat pentru democrație, pentru suveranitate, pentru bunăstare, pentru pace, pentru ca să fim ocrotiți, să fim sub umbrela Uniunii Europene. Dorim ca să fie pusă justiția la locul său, să se întărească democrația, să se schimbe aspectele satelor, să fie asigurată posibilitatea ca oamenii din diaspora să se întoarcă acasă. Să avem dreptul liber la comunicare. Și eu am, din 96, am fost nevoită să plec peste hotare, că nu aveam salarii și am cunoscut ce viață, ce mod de viață în Austria. În Viena, moldovenii au parcurs sute de kilometri pentru a-și exprima preferințele legate de alegerile prezidențiale și referendumul privind aderarea Republicii Moldova la Uniunea Europeană. În ceea ce privește moldovenii din Irlanda, aceștia au încins o horă la secția de vot.